E bună, eu sunt Alice și vreau să un nou episod de Brawl Stars. Vom face toate misiunile de pe Brawl ca să luăm pe monstri. Poate mai și chiar vreau să... Deci, hai să începem să vedem dacă nu putem. Asta e, nu avem timp. Jucăm la basketball sau pe duo. Ia să vedem ce misiune am pe duo. Am două misiuni bune. Dar mai am... Încercăm pe Haze să terminăm. Dar locul ce am misiune de 5. Misiune de feed. Eu îți dau foarte mult de feed. Mă duc, dau de feed și după aia când terminăm toate misiunile deschidem. Vedem că suntem. Nu chiar așa, cred că n-am noroc să câștig meciul ăsta. Îl pierd cu tot de vezi. Mami și... Nu știu dacă... Nu știu dacă am gem un pic așa de multe. Ce știi ce-i bătut? Trebuie să joc pe video sau nu știu. Da, mă interesează. Nu și enervant e când vrei să joci și nu poți. Și haste-ul ăsta. Să dacă ce avem? Dar nu avem siege. Ui, bă, trist. Acum pe nou. Jake, da, nicio șansă că sunt doi. Nu câștigăm, asta e. Bă, ce mă enervează că nu câștigi și nu poți face nimic după aia. Am misiune cu Mr. P. Mie nu mi-a plăcut niciodată să fac misiuni de astea. Bă, da, nici așa. Bă, da, Poco ăla nu știe să facă nimic. Nu știu să joc eu. Cel mai negru caracter Poco. Gol. Nu, e și o șansă, n-ai șansă.
numele ăla. Uci. Nu știu să dau.